Salutare, dragi prieteni, bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi o să încercăm să facem un nou videoclip. Dacă nu, poate o să vorbesc pe chat-ul de pe Roblox, pentru că vecinii mei dau cu mașina, deci da. Haideți să începem. Deci astăzi o să vreau să dăm note la trade-urile mele care le-am făcut eu. Momentan mi se încarcă. Nu. Momentan mi se încarcă totul, nu știu de ce, lol. Așa. Opa. Deci primul trade, deci am niște trade-uri. Deci primul trade este ăsta. Cred că am luat un big win pentru că wallpaper-tingării, nu știu, se iau foarte ușor. Oxul nu prea îl place la lume, s-a scoaci la fel, Gingerhead poate fi obținut și Cameron Stroller este un stroller destul de rar, dar nu mai pot să obții acum. Ok, deci o să-i dau nota un 8 din 10. După ce avem trade-ul ăsta, care sunt mai mulți wallpaper-tingări, cu ăsta, big win. Big win. De ce? Pentru că acum pot să fac un year token, plus că asta e program, deci mă ajută foarte mult. Mai multă, deși cred că valorează țără mai mult. Hai să-i dau 7 din 10, ca să zic așa. Următorul ar fi trade-ul ăsta, Neon Unicorn cu Nina Medalox pe Neon Shark Ride. Asta e un fair trade. Îi dau nota, nu știu, un 7,5 din 10. Da. Următorul este ăsta, care îi dau un slot Neon Ride cu un Fennec Fox Neon pe o veveriță Neon Ride. Trade-ul ăsta zic că e tot fair, dar o să-i dau nota, ce notă să-i dăm? 9 din 10. Următorul este asta. Bă, nu știu. La aici am fost over. Foarte over. Din ce cauză? Este pentru că Arctic Ranger nu prea valorează chiar atât de mult, adică e un petrar, dar nu valorează chiar atât de mult și două neoane care sunt legendare. Nu știu ce să zic despre trade-ul ăsta. Eu și cu Phoenix și Shark și Oceanic și un Exolator, toată lumea îl dorește Exolator. Îi dau un 5 din 10 la trade-ul ăsta. Da. Și la trade-ul ăsta l-am făcut fix azi. Am dat 4 neoane normale, comune, nu știu, nu prea rare, pentru ceva destul de bine, un Rai Dodo. Eu zic că îi dau la ăsta 10 din 10. Din ce cauză? Am luat un foarte big win. Neoanele ăștia nu prea contează prea mult. Toate le poți lua, le poți face neon și acum, deci da, de aia dau eu un 10 din 10. Și da, astea sunt trade-urile. Sper că v-a plăcut, guys. Deci da, plus că am primit clip-fan și acum am niște haine de Halloween și
Avatarul meu arată destul de superb, sincer să fiu. Sper că vă place. Deci, da. Chiar arată foarte fain avatarul ăsta. Deci da, guys, pa, pa. Ne vedem în următorul videoclip.